partenerul rubricii BMW Moldova. Pentru că ne-am pus în gând să mergem către salonul auto de la Paris, unde inevitabil trebuia să trecem și pe la standul BMW, la sugestia importatorului local din țara noastră, am organizat un adevărat tur prin Europa la volanul mașinii. Cât privește modelul pe care l-am ales pentru această călătorie, ne-a cam luat ceva timp să alegem unul, însă până într-un final ne-am oprit la BMW X3, care ne-a fost oferit în versiunea cu motor de 2 litri turbodiesel și tracțiune integrală X-Drive. Mașina am luat-o chiar de la sediul companiei din orașul german München, de unde am și pornit către Paris, la primele ore ale dimineței. Dar iată că odată cu răsăritul soarelui, în fața noastră se deschideau priveliști din ce în ce mai frumoase, care nu puteau fi trecute cu vederea. Și totuși o priveliște frumoasă poate fi găsită oriunde, nu este neapărat ca să mergem pe litoral sau undeva în munți pentru a găsi locuri frumoase. Noi ne îndreptam spre următoarea noastră destinație și iată că nu am putut să ne oprim aici pentru a urmări răsăritul soarelui, care este atât de frumos în această dimineață. Ca să ajungem în capitala franceză ne-a luat vreo 8 ore și mai puțin de un rezervor de combustibil, ceea ce ne-a bucurat din moment ce un litru de motorină trece de 30 de lei în Franța. În Paris am rămas timp de 2 zile pentru a relata despre cele mai importante premiere ale salonului, însă înainte de a porni spre următoarea noastră destinație, nu am putut să nu vizităm cel mai faimos loc din Paris, turnul Eiffel. Iată o priveliște pe care nu trebuie să o pierdeți fiind în Franța, și anume turnul Eiffel din Paris. Arată extraordinar, în special această mașină pe fonul lui, însă după ce vom vizita salonul auto de la Paris, vom continua deplasarea noastră pentru a descoperi cele mai frumoase priveliști, și anume vom merge spre orașul elvețian Geneva. Următoarea noastră destinație la volanul acestui BMW X3 avea să fie orașul elvețian Geneva, faimos pentru lacul pe malul căruia este amplasat. Ca să ajungem în Elveția ne-a luat încă vreo 6 ore și vreo 45 de euro, pe care a trebuit să-i achităm pentru depășirea cu doar 2 km la oră a vitezei maxime de pe autostradă. Ni se întâmplă și nouă să mai primim amenzi, dar așa cum pentru noi este prima dată când ne-am ales cu o penalizare, am zis că nu e prea grav. Fiind în apropierea Genevei, am mers pe muntele Salev, de unde am putut admira orașul elvețian de la înălțime. Este supranumit balconul natural al orașului Geneva, chiar dacă se află pe teritoriul Franței. Vorbesc despre muntele Salev, care se ridică la o altitudine de peste 1200 de metri, unde ne aflăm chiar acum. De aici se deschide o priveliște extraordinară deasupra orașului elvețian și tot de aici, atunci când timpul este bun afară, poate fi văzut și vârful Mont Blanc, care este și cel mai înalt din Europa. Ei bine, nu am avut nicio problemă să ajungem cu această mașină până aici, însă aventura noastră continuă, pentru că trebuie să urcăm mult mai sus. Dar până atunci vreau să vă arăt un loc foarte frumos din Geneva. Am fost norocoși să ne bucurăm de vreme bună pe munte, unde am găsit mulți turiști, dar și o sumedenie de pasionați de paragliding. Tot de aici am mai putut vedea și cel mai înalt vârf din Europa. Pentru a circula pe drumurile din Elveția este nevoie să procurați o vinietă valabilă pe o perioadă de 1 an și care costă ușor peste 30 de euro. Nu v-aș recomanda să vă încercați norocul de a merge prin Elveția fără o vinietă, pentru că amenda poate trece și de 1000 de euro. Geneva este orașul în care îmi place să mă întorc an de an și nu doar din cauza salonului auto care se desfășoară aici în fiecare primăvară, ci și din cauza acestui lac, care este unul dintre cele mai frumoase pe care le-am văzut vreodată. De fapt, acest lac este înfrumusețat de jetul de apă pe care îl puteți vedea în spatele meu. În total 5 tunuri împușcă apa la o înălțime de 140 de metri. Este foarte frumos, l-am văzut de câteva ori din avion, iar de fiecare dată când am ocazia să văd această priveliște, vin cu mare plăcere în Geneva.
Odată ce am luat calea către unul dintre cele mai frumoase drumuri montane din Europa, care se află la nordul Italiei, a trebuit să conducem în jur de 300 de kilometri pe autostrăzile din Elveția, cunoscute pentru sumedenia de radare care supraveghează traficul. Anume aici, circulând cu o viteză constantă de 120 de km la oră, am obținut un consum de doar 6,3 litri la sută de la propulsorul care produce 190 de cai putere și care este cuplat la cutia automată Steptronic cu 8 rapoarte, care mi s-a părut fantastică. În drum spre Italia am oprit în orașul austriac Bludenz, unde am ajuns noaptea târziu. Nu mică ne-a fost mirarea când a doua zi dimineața am descoperit o priveliște de neuitat din fereastra camerei de hotel. Dar pentru a ajunge pe Stelvio, pasul din munții Alpi care se ridică la o altitudine de aproape 2800 de metri, am avut nevoie nu doar de toată puterea motorului, dar și de tracțiunea integrală care ne-a prins bine nu doar în virajele strânse, ci și pe pantele abrupte pe care a trebuit să le abordăm. Am urcat până aici, până la o înălțime de aproape 2800 de metri altitudine. Temperatura de afară este de doar 3 grade Celsius și am fost întâmpinați aici în vârf de o ninsoare de care nu prea am mai văzut anul ăsta. Ei bine, este destul de dificil să ajungeți până pe Stelvio pentru că se circulă destul de lent, dar nu o să vă pare rău. Zona din preajma pasului Stelvio este deosebit de frumoasă, în special pentru localitățile cu ale sale stradele mici, arhitectura extrem de frumoasă și natura care ne-a uimit în continuu. Pare a fi o cascadă micuță, însă iată că în fiecare secundă pe aici trec la vale în jur de 280 de litri de apă, ceea ce înseamnă că în 24 de ore pe aici se scurg peste 400.000 de litri de apă. Este impresionant. Din păcate noi nu avem în țara noastră așa ceva, dar la sigur putem găsi în Europa, așa cum am făcut-o și noi. Ei bine, aventura noastră este pe cale să ia sfârșit. Am parcurs mai bine de 3000 de kilometri la volanul acestui X3, o mașină care are un propulsor destul de eficient și care a făcut tot posibilul ca să nu trecem prea des pe la stațiile de alimentare. Acesta a fost turul nostru cu BMW X3, o mașină cu care am trecut prin țări ca Germania, Franța, Elveția, Austria sau Italia, timp în care am descoperit priveliști uimitor de frumoase. Am avut o plăcere deosebită să conducem acest model care s-a dovedit a fi atât de potrivit pentru călătoriile de lungă durată cu familia sau prietenii. Partenerul rubricii BMW Moldova.